Verde natural, start! Salut! Eu sunt Georgie. Voi fi ghidul vostru în călătoria despre cunoașterea și protejarea mediului. Împreună vom realiza un jurnal cu informații și exerciții practice pentru un mediu mai curat și mai sănătos. Deviza noastră este Verde natural, start! Astăzi vom completa jurnalul cu informații și exerciții despre drepturi și obligații de mediu. Să învățăm! Drepturile și obligațiile de mediu ale cetățenilor și instituțiilor publice sunt reguli și responsabilități care ajută la protejarea naturii. Drepturile cetățenilor și ale instituțiilor publice sunt dreptul la un mediu curat. Trebuie să fim protejați de gunoaie, fum și alte lucruri care fac rău naturii. Dreptul de a fi informați. Avem dreptul să știm dacă ceva poate dăuna mediului înconjurător. Dreptul de a participa. Oamenii și instituțiile publice au dreptul să fie consultați când se iau decizii importante care pot afecta natura. Dreptul de a protesta. Dacă vedem că cineva poluează sau distruge natura, avem dreptul să ne plângem și să cerem autorităților să intervină. Știați că obligațiile cetățenilor și ale instituțiilor publice sunt obligația de a proteja natura. Este datoria fiecăruia să nu polueze și să aibă grijă de mediul înconjurător. Reciclarea. Trebuie să sortăm gunoiul în mod corect, adică să punem hârtia, plasticul și sticla în locuri speciale pentru reciclare, astfel încât materialele să fie refolosite. Economisirea resurselor. Oamenii și instituțiile trebuie să economisească apa, energia și alte resurse naturale. De exemplu, să stingem lumina când nu avem nevoie de ea, sau să nu risipim apa. Plantarea și protejarea copacilor. Cetățenii și instituțiile publice au obligația să planteze copaci și să protejeze pădurile, pentru că acestea ajută la purificarea aerului și menținerea unui mediu sănătos. Raportarea problemelor de mediu. Dacă observăm acțiuni care pot afecta mediul, este responsabilitatea noastră să anunțăm autoritățile, astfel încât să poată lua măsuri pentru a rezolva problema. Sesizările referitoare la mediu se fac la garda de mediu sau, dacă este ceva urgent, la numărul unic 112. Hai să facem ce stă în puterea noastră. Să ne cunoaștem drepturile cu privire la mediu și să le respectăm. Să știm care sunt obligațiile cu privire la mediu și să nu le încălcăm. Să plantăm copaci pentru a crește calitatea aerului și a combate schimbările climatice. Reciclăm corect deșeurile pentru a reduce cantitatea de gunoi și a proteja resursele naturale. Utilizăm transportul cu emisii scăzute ori de câte ori putem pentru a diminua poluarea aerului. Putem reduce consumul de plastic prin folosirea ambalajelor biodegradabile și a sacoșelor reutilizabile. Să cumpărăm produse de la agricultori locali pentru a reduce amprenta de carbon a transportului internațional. Reducem risipa alimentară cumpărând doar produsele de care avem nevoie. Să exersăm.
Haideți să facem un joc. Gândiți-vă la cât mai multe soluții prin care să puteți ajuta mediul. Aveți la dispoziție 5 minute.
Vă îndemn să povestiți familiei și prietenilor despre lucrurile pe care le-ați aflat. Dacă o persoană face în fiecare zi acțiuni simple pentru protejarea mediului, acestea devin obișnuință și se transformă într-un comportament responsabil permanent. Dacă toți adoptăm un comportament responsabil, devenim o forță de protecție a mediului cu rezultate vizibile, pe care le vom simți în viața de zi cu zi. Împreună, din gesturi mici, putem face planeta Pământ un mediu mai frumos și mai prietenos pentru oameni, animale și plante. Aici se încheie jurnalul nostru de călătorie pentru protejarea mediului, dar deviza noastră trebuie să rămână un îndemn pentru fiecare zi. Verde natural, start! Acest film este realizat în cadrul proiectului Verde Natural Start. Proiectul este finanțat din Fondul Administrației pentru Mediu în cadrul programului privind educația și conștientizarea publicului privind protecția mediului. Beneficiarul proiectului este Asociația Platforma pentru Educație Competitivă, iar partenerul proiectului este Școala Gimnazială numărul 119.